Ziua aia nu a avut absolut nimic special. Marți seara, 30 iunie, pe la ora 19, aproape de apus. Canicula a dus și la un consum de electricitate mai mare, iar prețurile pe termen scurt au atins noi recorduri. Prețul stabilit la bursă pentru această seară depășește 1000 de euro pe megawatt. În România, un megawattoră de curent electric costa 5321 de lei. Peste 1000 de euro. Cel mai mare preț din istoria bursei noastre de energie, bătut doar la câteva zile după un alt record. Toată Europa se uita la noi. Numai că, de data asta, unii camini au fost de partea bună a facturii. Pe piața pentru ziua următoare, un megawatt a ajuns la un nou record, peste 5300 de lei, adică peste 1000 de euro. Tranzacțiile sunt la acest preț însă doar pentru un sfert de oră, în jurul orei 20, când este și vârful de consum. În general, spre seară crește consumul, deci volumele tranzacționate sunt de asemenea mai mari. Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Dați-mi următoarele minute să vă arăt de ce inteligența artificială a început să ne scumpească curentul, unde curg banii cu adevărat importanți în toată povestea asta și cum au prins unii ca mine recordul ăla de preț din propriul lor garaj sau din curte, dar și cum investesc încă 2000 de euro de data asta pe tema de energie. Așadar, follow the money. Bun, despre ce vorbim azi? Păi, despre ce vorbește toată lumea? Despre inteligența artificială. Nvidia, chipuri, modele care scriu, desenează, gândesc, își imaginează, poate au conștiință. Am făcut și eu episoade întregi despre unde se duc banii în această economie a inteligenței artificiale. Semiconductori, energie, cupru, doar că există o întrebare pe care aproape nimeni nu o pune. De unde luăm curent pentru toate chestiile astea? Pentru că un chatbot simpatic care scrie tema sau munca de la birou e de fapt în spate o hală cât 10 terenuri de fotbal. E plină de servere și alea duduie non-stop. Și halele alea răsar peste tot, inclusiv în România. Cifrele, ca să nu vorbim din burtă, vin de la Agenția Internațională pentru Energie, Autoritatea Supremă. Au un raport recent de prin aprilie și spun așa: consumul de electricitate al centrelor de date a crescut cu 17% doar anul trecut. Am ajuns la aproape 500 de teravați oră pe an. Imposibil de pus în cifre. Dar cam atâta consumă Germania. Toată Germania o economie performantă într-un an întreg. Și abia acum vine partea interesantă. Până în 2030, aceeași agenție estimează că cifra se dublează și eu cred că sunt conservatori. Ei zic că ne vom duce spre 950 de teravați oră, mai mult decât consumă Japonia azi. Și aia consumă. Iar centrele de date construite special pentru AI își triplează consumul. Deci cine plătește nebunia asta? Avem 5 companii mari de tehnologie care au băgat doar anul trecut peste 400 de miliarde de dolari în investiții, majoritatea în centre de date. Ireal. Anul ăsta, estimarea asta mai crește cu încă 75%. Și abia acum vine partea importantă. Banii ăștia nu se mai opresc în chipuri, care sunt foarte scumpe. Pentru că un centru de date fără priză e un depozit foarte scump de fier vechi sau fier nou. Banii merg însă mai departe. Ajung în transformatoare, în cabluri, în stații, în tot felul de contoare inteligente, în softuri pentru rețea, în infrastructură. Și exact acolo mergem azi, că mie îmi plac șantierele. Hai să desfacem lanțul așadar pas cu pas. Inteligența artificială are nevoie așadar de centrele astea de date. Centrele de date au nevoie de electricitate, dar au nevoie de energie multă, constantă, non-stop. Electricitatea are nevoie de rețele care să o transporte, iar rețelele Europei și Americii au fost construite în mare parte acum 40-50 de ani pentru o lume fără inteligență artificială, fără mașini electrice, fără pompe de căldură. Pentru un bec, un televizor, poate un frigider. În Statele Unite, tot agenția de mai devreme spune că centrele de date o să reprezinte aproape jumătate din creșterea cererii de electricitate până la sfârșitul deceniului. Ca să înțelegi un pic proporție, America va ajunge să consume mai mult curent pentru centre de date decât pentru producția de aluminiu, oțel, ciment și chimicale la un loc. Industria grea e bătută de soft. Industria grea a secolului 21 nu mai toarnă oțel. Rulează modele generative. Oricum, în Irlanda, centrele de date mănâncă deja peste 20% din tot curentul țării. 1 din 5 kWh. Și România? Să nu credeți că de la București, Cluj sau Timișoara
nu se vede încă problema. V-am zis de recordul ăla de marți seara de 5.321 de lei pe megavatul oră? Rețeta dezastrului a fost simplă, că totuși are o explicație. Am avut caniculă, consum uriaș, centrale în revizie. Soarele apune, fotovoltaicele ies din competiție și fix la ora aia rețeaua urlă după energie. Arșița ne-a prins într-un moment nepotrivit, pentru că și producția este afectată. Un reactor de la Cernavodă este închis, pentru că sunt programate lucrări de mentenanță. Nu funcționează nici câteva centrale pe gaz, inclusiv cea de la Brazi, iar din cauza secetei și Dunărea are un volum mai mic, ceea ce înseamnă că nici unitatea de la porțile de fier 1, de exemplu, nu produce la capacitate maximă. Asta este realitatea unui sistem sub presiune, fără suficiente baterii, apropo. Între timp, noi românii am trecut spre 400.000 de prosumatori cu vreo 3500 de megavați instalați pe acoperișuri. Este echivalentul la 5 reactoare de la Cernavodă. Suntem mai tari decât nuclearul. Sună excelent, numai că, încă o dată, energia aia vine la prânz, când nu prea e nevoie de ea. Și e foarte ieftină, ba chiar gratis. Apoi dispare seara când prețul explodează, iar rețeaua care ar trebui să echilibreze tot circul ăsta e în mare parte aceeași de decenii, controlată de aceiași oameni de decenii. Deci blocajul nu e generarea de curent, blocajul e infrastructura. Cine rezolvă blocajul ăla primește nota 10 și ia și banii. Înainte însă să scoatem portofelul, o clarificare. Pentru că am văzut destui pe internet care zic, da, AI-ul crește, cumpără orice, are energy sau AI în nume. Eu nu privesc tema asta așa, v-am mai povestit în episoadele anterioare. Mă uit la centrele de date care consumă electricitate, da, dar și apă de răcire și teren și pun presiune pe rețelele locale, pe comunități întregi. O să vedem asta și în București. Am citit despre orașe din America însă, unde factura oamenilor a crescut deja pentru că un gigant din tehnologie s-a mutat prin vecini. Chiar dacă le-a promis că o să plafoneze curentul. Progres o fi, dar cu nota de plată mutată parțial la vecini. Data Centers Duran says came to Georgia for discounted power. So data centers are actually paying less for electricity than Far residents. less. Across the country, new data centers are driving up utility bills in at least 13 states. This analysis found Americans who live near data centers are paying as much as 267% more for energy than 5 years ago. And in the next 5 years, the amount of energy consumed by commercial buildings like data centers in Georgia will more than double. Deci întrebarea mea de investitor astăzi nu e cine profită de inteligența artificială cu orice preț. Întrebarea e, care parte din lanțul energetic rezolvă o problemă reală și rămâne utilă indiferent ce facem cu inteligența artificială. Și aici, modernizarea rețelelor bate tot. O rețea mai deșteaptă ajută pe toată lumea. Și un spital din Iași, o pompă de căldură din Brașov, mașina electrică din parcarea ta. Și prosumatorul din Corbeanca, adică pe mine. Apropo de persoana din imaginea asta. Acum vine partea pe care eu acum o trăiesc pe pielea mea, la propriu. Casa mea din Corbeanca are 25 de kW pe panouri pe acoperiș. Încă pe atât am și aici în București. Am invertoare pe 3 faze, mi-am pus baterie de 66 de kWh. Acasă am și acolo vreo 40. Era să uit, mai am și un UPS de 20, trebuie să-l pun și pe ăla la muncă. Produc așadar pe an megavați, zeci de megavați, depășesc 50. Consum din ei doar vreo 30. Pe hârtie sunt independent energetic. În realitate însă, ani de zile am fost cel mai prost trader de energie din România. Pentru că până acum am dat curentul în rețea la prânz, că nu valorează aproape nimic. Uneori chiar pe prețuri negative. Și apoi cumpăr energie seara când este scumpă. Nu o fac eu direct, o face furnizorul meu, dar ai prins ideea. Asta e povestea mea și a sute de mii de prosumatori români. Producem toți în același timp și ne ducem pe aceeași tarabă. Doar că lucrurile s-au mai schimbat. V-am mai povestit despre cei de la Yellow Grid, un startup din Cluj care a construit prima fabrică, ca așa îi spunem, Virtual Power Plant, o fabrică virtuală de energie funcțională în România. Un VPP. Pe scurt, sute, mii, poate sute de mii de prosumatori în viitor ca mine o să-și pună sistemele la oaltă într-o cutiuță. Au acel Yellow Box, iar softul lor decide pe intervale de 15 minute când tragi curent în baterie, dar și când vinzi din baterie.
Nu la prânz când e nimic, ci seara când rețeaua, încă o dată, imploră și plătește. Au trecut de 500 de prosumatori și de 10 MW oră de stocare agregată și cresc foarte repede. Practic au o baterie uriașă împrăștiată prin curțile oamenilor. Și acum faza care mă face să zâmbesc. Zilele trecute, când piața a luat foc, comunitatea asta a vândut energie cu 4 lei pe kWh. 4 lei. Ca să aveți comparația, un furnizor clasic îți dă pe energie injectată undeva pe la 40-50 de bani. Deci de vreo 8 ori mai bine. 8 ori mai mult exact atunci când rețeaua încă o dată avea cea mai mare nevoie. Că dacă ți arde buza, plătești cât e disponibil. Unii ar zice că e speculă. Eu zic însă că este infrastructură care în sfârșit funcționează. De ce? Bateria din garajul unui om din Cluj a ținut pentru un sfert de oră locul unei centrale de gaz. Că astea erau folosite înainte pentru astfel de momente. Iar unul ca mine, eu mă pregătesc să-mi conectez propria baterie, iar când e gata, sistemul meu devine un nod în centrala asta virtuală și eu o să-mi alimentez vecinii și seara. Documentez deja tot procesul ăsta cu cifre reale în seria despre case. De ce vă spun însă toată chestia asta într-un episod despre investiții? Pentru că VPP-ul din garajul meu și instrumentele de care vorbim imediat sunt cam aceeași teză, dar la scări diferite. Rețeaua electrică se reinventează cu forța, iar valoarea o să se mute către cei care se adaptează, spre cine o face flexibilă. Eu am văzut-o în factura mea. Abia apoi mă uit în portofoliu. Și dacă tot vorbim de energie, care produce bani, trebuie să vorbim despre elefantul din sufrageria bursei românești. Trebuie să vorbim despre hidroelectrica. Eu sunt unul dintre cei care au prins un pic din subscripția la listare în 2023, la 104 lei pe acțiune. Săptămâna asta acțiunea lor a spart pragul de 200 de lei când înregistrez eu, au urcat chiar spre 220, record istoric, capitalizare de aproape 97 de miliarde de lei. Cea mai valoroasă companie listată la București, peste Petrom. Practic banii s-au dublat în 3 ani. Și peste asta au curs dividendele an de an printre cele mai grase de la BVB. Acum, la capitolul ăsta, sincer, dacă ne pasă cu adevărat de compania asta, nu ar trebui să o sugem în permanență de profit, ar trebui să mai facă și niște investiții, mă gândesc, poate n-ar strica să aibă și ei baterii sau pur și simplu să-și administreze mai bine hidrocentralele alea care îmbătrânesc și ele. Dăm asta deoparte, poate vorbim altă dată. Pe mine mă interesează astăzi randamentul meu total, cu tot cu dividende, a fost totuși foarte bun. M-am dus la peste 70%. Banii aceia mi-au acoperit o parte din investițiile de la Casa Buhnici 2, spre exemplu, una dintre cele mai bune decizii de investiții pe bursă pe care le-am luat pe piața românească, dar ce am făcut eu după aceea cu dividendele nu e cea mai deșteaptă manevră, că i-am băgat înapoi în imobiliare. Deci, fă ce zice popa, altă lecție. Mai bine să revenim la cei de la H2O, hidroelectrica. De ce a explodat Hidro tocmai acum? Primul trimestru din 2026, profitul net 1,3 miliarde de lei. Au crescut cu 122% față de anul trecut. Producția plus 36%. Dunărea a avut debit peste media ultimilor ani. S-a văzut că a plouat. Iar liberalizarea pieței le-a permis să vândă mai scump. Apă multă, preț bun, profit record. E simplu, nu? Numai că aici trebuie să fiu la fel de cinstit încă o dată cum am fost mereu cu voi. Să nu ne mințim singuri. Hidroelectrica se tranzacționează acum la un multiplu de vreo 28 de ori profitul. Eu cred că valorează chiar mai mult de atât, dar piața plătește deja acum, anticipat, anii buni care ar trebui să urmeze. Iar businessul ăsta depinde de un singur lucru pe care nu-l controlează nimeni. Ploaia. 2025 a fost an de secetă. Profitul a scăzut cu 18%. 2026 e an cu Dunărea generoasă. Hidro până la cer. Deci, lecția mea nu e cumpărați hidroelectrica. E cumva ca la Rheinmetall data trecută, lecția este alta. Teza infrastructurii energetice funcționează. O văd în propriul meu portofoliu la bursa noastră de la București. Dar un an bun pe Dunăre nu e strategie. Diversificarea e strategie. Sistemul.
ceea ce mă aduce la harta completă. Când zici investesc în energie așadar, de fapt alegi între 5 lucruri foarte diferite. Numărul 1. Infrastructura de rețea. Transformatoare, cabluri, contoare inteligente, stații, softuri de rețea, legătura cea mai directă cu blocajul de care am vorbit. Aici trăiesc companii precum giganții din industrie, Schneider Electric, ABB, Eaton, Prysmian. Spre exemplu, Prysmian face cablurile submarine, sau Terra, operatorul rețelei din Italia. 2. Utilitățile și producătorii. Ăștia vând curentul. Hidroelectrica e exemplul nostru. În America, NextEra Energy, unul dintre cei mai mari jucători cu regenerabile, stocare și contracte pe termen lung, inclusiv cu centrele alea de date. Asta este o afacere reglementată, este predictibilă, dar este sensibilă la dobânzi și, cum am văzut la hidro, la vreme. 3. Nuclearul. Toată lumea vorbește despre el și îl înțelege prea puțin, pentru că centrele de date vor curent stabil non-stop. În realitatea, proiectele astea sunt lente, sunt scumpe și sunt controlate de politic. La noi, Cernavodă, reactoarele 3 și 4, se discută de pe vremea când aveam Nokia cu butoane. Eu nu fac pariul pur pe nuclear acum. Îl urmăresc. Am învățat asta de la experți. Durează mult. 4. Regenerabile plus stocare plus gaz. Da, eu zic bine. Fiecare are compromisul lui. Solarul și eolianul au nevoie de stocare și de rețea, cum bine știm, pe propriile acoperișuri. Însă, gazul e o punte, dar e o punte care mai miroase, care are emisii. 5. Energia tradițională, petrol și gaze, companiile mari, alea pe care le numim clasice. E o industrie ciclică, e legată de prețul barilului, merge bine când geopolitica nu merge bine. E o expunere complet diferită de infrastructură, chiar dacă amândouă au energie în nume. Avem așadar în biroul ăsta de investiții 5 sertare. Nume asemănătoare, riscuri foarte diferite. Și exact aici încep temele mele de casă, că de-aia muncim așa de mult la materialele astea de ne sar ochii. Înainte de partea practică, încă o dată, știți regula casei. Episodul e realizat cu sprijinul celor de la Freedom24, partenerul seriei. Ei susțin producția, concluziile sunt întotdeauna ale mele, cu bune și cu rele, cum am mai văzut. Și mulțumesc ca de fiecare dată, apropo, membrilor canalului care fac tot acest conținut posibil. Acum, vreau să vă arăt, pe bune, cum verific eu un instrument înainte să pun bani, euro, pe el. Pentru că la ETF-urile astea tematice, numele te poate păcăli destul de urât. Am mai zis chestia asta. Unul cu energie, în titlu, poate fi plin de petrol și gaze. Poate le vrei, poate nu. Altul poate fi de rețele electrice, altul de mărfuri, teze diferite, ambalaje asemănătoare. Caut grid, First Trust Nasdaq Clean Edge Smart Grid Infrastructure, UCITS ETF. Prima verificare, cea mai importantă pentru noi europeni. E UCITS? Da. Adică e construit după regulile europene și mai e și disponibil pentru investitorii de retail din Uniune? Are SIN irlandez, îl vedeți pe ecran. Tot aici, bursa pe care se tranzacționează și moneda. Sunt detalii plictisitoare care schimbă însă randamentul. A doua verificare. Cât mă costă? TER, comisionul total anual 0,63%. Nu e ieftin ca un ETF pe S&P 500 care poate coborî la 0,07%. Dar e prețul specializării. Important e că îl văd transparent înainte de ordine împreună cu costurile de tranzacționare, fără surprize pe factură. A treia verificare, și aici pică majoritatea. Ce e înăuntru? Să deschidem lista de dețineri. Avem Eaton, Johnson Controls, National Grid, ABB, Schneider Electric, Quanta Services, Prysmian, Hubbell & Vent, Terna. Echipamente electrice și electronice, aproape 44% din fond. Utilități, vreo 11%. Deci nu cumpăr energie verde ca lozincă. Cumpăr firmele care fac transformatoarele, cablurile și creierul rețelelor. Asta este teza episodului meu de azi. Acum comparația. Hai să punem lângă el un EXH1. Un ETF pe sectorul energetic european clasic, petrol, gaze, companiile tradiționale mari. Și pe un ETF pe mărfuri care respiră după prețurile materiilor prime. E afectat de inflație, șocuri de ofertă. Vedeți diferența? Sunt 3 instrumente de energie, dar sunt 3 animale complet diferite.
Grid e pariul pe modernizarea rețelei. XH1 e pariul pe barilul scump. Pe Com e pariul pe mărfuri în general. Și mai deschid un document, KID-ul, fișa de risc. 2 minute de citit care te poți scuti de luni de regrete. De ce fac toate astea pe Freedom24? 3 motive practice. 1. Universul de instrumente. ETF-urile tematice de nișă, ca ăsta de Smart Grid, lipsesc de pe multe platforme mai limitate sau apar doar ca produse sintetice. Aici când cumpăr acțiuni sau ETF-uri, cumpăr titlurile reale listate la bursă, nu un CFD care mimează prețul. La instrumente de infrastructură nucleare sau mărfuri, structura produsului schimbă complet riscul. 2. E un broker european. Este reglementat de SAISEC sub cadrul MiFID II. Nu e o garanție de câștig, nimic nu e, dar înseamnă reguli europene de informare, de protecție, de potrivire a produsului cu profilul tău. Nu-mi țin portofoliul pe termen lung într-o aplicație obscură. Nu-mi țin tot portofoliul aici. 3. Au academii și materiale de research, inclusiv o analiză pe grid pe care am citit-o și eu la documentare. Deci dacă ești la început, educă-te întâi, investește după. Linkul e în descriere și în comentariul de desubt dacă vreți să vedeți propria cercetare, exact cum am făcut-o și eu aici, pe ecran. Nu luați de bun ce vă spun eu. Verificați și explorați singuri. În plus, dacă sunteți pregătiți să începeți, există acum și un bonus disponibil, pentru asta ne sponsorizează, să vă zic că dacă vă înregistrați până la finalul lunii august 2026, beneficiați de un an de comision zero pentru acțiuni din SUA și Uniunea Europeană și ETF-uri uciți. Pe scurt, puteți investi fără ca taxele de tranzacționare să vă afecteze randamentul. Și repet, pentru că repet de fiecare dată, toate investițiile implică risc. Valoarea poate să scadă, randamentele trecute nu garantează nimic, iar ce vedeți aici este procesul meu, nu o recomandare personalizată pentru voi. Și acum banii, ca la episodul cu apărare. Astăzi punem 2000 de euro reali în portofoliul ăla public pe teza de azi. Vă arăt exact ce fac eu, cu regulile mele, dar încă o dată, nu e sfat, e transparență. Regulile mele, 4 la număr, 1. Doar instrumente uciți, am mai zis chestia asta, potrivite pentru investitorul obișnuit european. Retail, cum ne mai zicem. 2. ETF-ul e scheletul portofoliului, acțiunea individuală e doar laboratorul. 3. Nu intru cu toți banii odată. Nimeni nu prinde momentul perfect, nici eu, și am încercat. 4. Mereu o poziție care pariază împotriva propriei mele teze. Vreau să mă contrazic data asta. Dacă mă înșel, măcar să nu mă înșel cu tot portofoliul. Alocarea. Hai să vedem. Unde punem banii? 1000 de euro în grid. E teza principală, diversificată pe zeci de companii de infrastructură. First Trust, Nasdaq, Clean Edge, bla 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 bla. Bun. Hai să vedem, am zis că pun 1000. Valoarea de piață, câte bucăți. O să dau aici până când mă apropii de 1000. 1008. Fie. Plasați o comandă. Am emoții. Suntem în timpul zilei de tranzacționare, din câte știu. Confirmați. Starea comenzii, cumpărat. Gata, am grid. Mai pun 400 de euro pe XH1, energie tradițională europeană. Ăsta este contrarianul meu. Dacă tranziția se mai împotmolește, dacă geopolitica scumpește iar barilul, cum am mai văzut prin Ormuz, partea asta de portofoliu mă ține consolidat. Am zis că băgăm 400 de euro în XH1. Bun, hai să și investim în el. Am zis că punem 400 de euro aici. Se tranzacționează pe la vreo 50, deci 8 bucăți. Dacă ar fi toate pe verde toată ziua, ce frumos ar fi. O să mai pun 300 de euro în Extera Energy. Atenție, asta e acțiune individuală, cu tot riscul de companie unică, ca la Rheinmetall, dar are și reglementare, dobânzi, execuție, e poziția mea de studiu. Vreau să simt pe pielea mea diferența încă o dată dintre un ETF diversificat și un singur bilet. Și am zis 300 de euro în Extera Energy. Am și o intrare destul de bună. Graficul spre exemplu, pe anul ăsta, arată că este destul de stabilă. Doar că Nextera este pe dolari și atunci trebuie să convertim. Bun, am transformat euro în dolari. Deci, din câte văd, pot cumpăra doar 3 acțiuni în momentul ăsta. Oare de ce? Mi-a scăpat mie ceva?
Deci am o limită pentru că nu sunt în timpul sesiunii de tranzacționare. Cred, din câte știu, bursa americană începe în vreo jumătate de oră față de momentul când înregistrez eu. Și vreo 300 de euro îi mai las cash pe acolo. Vedem, muniție pentru încă o tranșă sau pentru, poate, o corecție interesantă când vreau să time the market. Știu că nu e o idee bună, dar o să încerc. O să mai cumpăr niște Nextera într-una dintre edițiile viitoare. Și cam astea sunt tranzacțiile mele de astăzi. Hai să mai aruncăm repede o privire pe portofoliul meu. Îmi place și vizualizarea asta. În momentul acesta structura mea este așadar, sunt la 2692,94 euro per total. Văd exact ce dețin defalcat pe fiecare dintre instrumente. Dacă dau pe mai multe, am o vizualizare și mai clar. Iată, am și un scor pentru portofoliul meu, 6 din 7. E destul de bine echilibrat pentru că am volatilitate mică, am lichiditate bună pe fiecare dintre ele, sunt rezistent la șocuri de preț și am o șansă bună de creștere. Aici am și o diagramă destul de bună. În momentul acesta, față de momentul în care am început eu înregistrarea, eram pe minus 2,5% pentru că aveam și bani mai puțini investiți. Acum sunt cu minus 26 de euro. Dacă vreți, faceți un screenshot cu portofoliul meu și ne vedem cu el și îl mai comentăm în edițiile următoare. Orizontul meu sunt însă ani, nu săptămâni și încă o dată. Subliniez chestia asta. Da? Asta este o temă satelit. Sunt câteva procente din tot ce am eu. Nucleul portofoliului va rămâne plictisitor și diversificat, exact cum v-am mai povestit în episoadele despre greșelile investitorilor. Ce vezi aici? Nu sunt toți banii familiei. Scurt și fără anestezie, așadar, ce poate merge prost? ETF-urile tematice sunt concentrate. Când sectorul ăla strănută, tot coșul răcește. Investițiile în rețele depind de reglementatori, de autorizații, de politică, de dobânzi. Infrastructura se finanțează pe credit, iar creditul, cu cât e mai scump, împinge proiectele în viitor, le amână. Nextera era o singură companie cu riscurile ei. Energia tradițională este ciclică. Barilul ieftin o nivelează, o culcă la pământ, iar AI-ul însuși vine cu note de plată pe mediu. Trebuie să ne uităm și la astea. Înseamnă apă, înseamnă terenuri ocupate, înseamnă emisii, înseamnă presiune pe comunități care nu o să stea degeaba. Dacă boom-ul centrelor de date încetinește, o parte din teza asta se mai subțiază. Nimic din ce v-am arătat azi, așadar, nu e fără risc. Nimic. Asta e viața. Sursele pentru materialul de astăzi, ca de obicei, vor fi prin descriere sau în articolul de pe bucnici.ro. Tot în descriere și în primul comentariu link către Freedom24 pentru cine vrea să sape mai departe singur și până data viitoare, follow the money și să vă fie numai bine.